Salut! Mă bucur să ne revedem! Astăzi vom discuta despre lecția numărul 2. În această lecție vom învăța despre pauzele în muzică, un exercițiu pentru recunoașterea pauzelor, despre legatul de durată sau de prelungire, două note legate între ele, exemplu muzical folosind legatul de durată, un exercițiu pentru dezvoltarea tehnicii de interpretare la claviatura pianului și un mic studiu folosind salturi la mâna dreaptă. După parcurgerea acestei lecții, vei fi capabil să identifici pauzele dintr-o partitură, să cânți ritmic diferite fragmente muzicale, să recunoști și să cânți note legate, să interpretezi cu ambele mâini un exercițiu special creat pentru a dezvolta citirea notelor pe verticală. Să interpretezi un mic studiu care ajută mâna dreaptă să fie cât mai stabilă pe claviatură. Pentru a respira, muzica are nevoie de pauze. În muzică vom întâlni pe lângă durata notelor sau pe lângă notele pe care le-am învățat în lecția numărul 1, care apar pe portativ, notele care apar, vom întâlni și pauze, lângă note sau combinate cu notele. Vom discuta despre trei tipuri de pauză astăzi. Pauza de notă întreagă, care durează 4 timpi, pauză de doime, care durează 2 timpi și pauză de pătrime, care durează 1 timp. În continuare vom studia un exercițiu ritmic în care vei întâlni note și pauze combinate. Pătrimile cântate cu degetul 1, pauză de un timp, pătrim, pauză de un timp. La fel, la mâna stângă, MS, cheia Fa, portativul de jos, pauză de un timp, pătrim, doim. Apoi avem ambele mâini, intonare simultană, mâna dreaptă cu mâna stângă, degetul 2 pe nota Re, degetul 2 pe nota Si, față de Do central. Pauză de un timp, pauză de un timp, timp. În acest exemplu ai foarte multe pauze de un timp și spre final o pauză de 2 timpi. Suntem în măsura de 4 pătrimi. Haide să cântăm împreună. Degetul 1 pe nota Do central. Do central, îți reamintesc, cele două negre, prima clapă albă. Cele două negre, prima clapă, Do central. Hai împreună cu mine. Do, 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 pauză. Do, pauză. Do, pauză. Pauză, do, una, două. Mâna stângă. Do central cu degetul 1. Hai să. Do, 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 pauză. Do, pauză. Do, pauză. Pauză, do, una, două. Do central, doime. Ambele mâini. Mâna dreaptă, mâna stângă. Direct pe nota Re și Si cu degetul 2. Una, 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 pauză. Una, pauză. Una, pauză. Pauză. Una, una, două. Și ultimul rând. Mi, mi, mi cu do. Mi, pauză. Pauză, pauză, pauză. Una, una, două. Vorbeam despre legatul de durată sau de prelungire. Este situația în care două note sunt legate între ele. Sunt două situații. Când avem două note cu durate egale, notă întreagă legată de notă întreagă, sau când avem două note cu durate inegale, o notă întreagă legată de o doime. Sau sunt mult mai multe situații. În acest caz, 4 timpi de la nota întreagă plus 4 timpi, vom ține un do 8 timpi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Două note legate. Când avem două note inegale, 4 plus 2 timpi. Și completăm cu două pauze. 1, 2, 3, 4, 1, 2, pauză, pauză. Exemplele pot continua foarte mult în funcție de valorile de notă pe care le vom întâlni. Un exemplu muzical. Mâna dreaptă, încheia sol, degetul 5 pe nota sol, do, re, mi, fa, sol. 1, 2, 3, 4, 5.
primul portativ de la mâna dreaptă, iar în sistemul de jos, un sistem este format din două portative, portativ pentru mâna dreaptă și pentru mâna stângă. În sistemul de jos avem și mâna stângă combinată cu mâna dreaptă. Haide împreună cu mine. Degetul 5 pe nota sol. 1, 2, 3, 4, sol. Și 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, mi, re, 1, 2, mi, re, stânga va veni pe nota si cu degetul 2. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 3. Aici avem un alt tip de legato între o doime și o pătrime, adică trei timpi. Studiază acest exemplu mai rar la început și apoi tot mai repede. Exercițiul numărul 2. În acest exercițiu vom învăța să folosim combinația între mâna dreaptă și mâna stângă. La început începe mâna dreaptă, mâna stângă, apoi împreună și tot așa până la final. Ce este foarte important? Când încerci o nouă partitură muzicală, începe întotdeauna să exersezi separat. Întâi mâna dreaptă, apoi mâna stângă și după aceea împreună. Mâna dreaptă. Do central. Începem. Pauză, pauză, pauză. Una, două, pauză. Una, două, pauză. Rândul 2. Do, re, mi, pauză, pauză, pauză. Una, două, una, două, pauză. Una, pauză, 3, 4, 5, 4, 2, 4, 3 cu 5 împreună. Notele mi și sol. Pauză. Mâna stângă. 3 timpi pauză și de la do central descendem. Do, si, la, do, pauză. Si, pauză. Pauză, pauză, pauză. Do, si, la, do, do, si, pauză. Poți să faci înainte un solfegiu, să recunoști notele înainte să cânti. Începem. Pauză, pauză, pauză. Do, si, la, una, două, pauză. Una, două, pauză. Pauză, pauză, pauză. Do, si, la, una, două, una, pauză. Una, două, pauză. Una, două, pauză. Una, două, una, două, pauză. Pauză. Una, două, una, două, pauză. Este important să te obișnuiești să urmărești cu privirea partitura și să desprinzi privirea de claviatură. Ochii să fie în partitură și mâna să fie întotdeauna cât mai fixă pe claviatură, să nu o miști. Dacă ai început cu do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. Să nu o miști între timp, ca să fie mai ușor să recunoști notele. Acum vom cânta acest exercițiu cu ambele mâini. Mic studiu. În acest studiu vom întâlni foarte multe salturi.
Acest lucru te va ajuta să fixezi cât mai bine mâna pe claviatură. Să nu miști mâna în sus sau în jos, cum ți-am spus. Începem cu mâna dreaptă. Te rog să studiezi separat pentru început. Do, mi, re, fa, mi, sol, mi, mi. Re, fa, re, fa, mi, re, mi. Rândul 2. Do, mi, re, fa, mi, sol, mi, mi, re, fa, re, fa, mi, re, mi. Re, re, mi, pauză, pauză. Re. Ultima măsură. Mâna stângă. Avem niște note întregi, patru timpi. Încep din măsura a doua, degetul 1, nota 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pauză, patru timpi. Pauză, pauză, do, si, si, do, un, doi, trei, patru, una, două, una, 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 două, una, două, și final, do, sol, ai un salt la mâna stângă, do central, apoi cu degetul 2 pe sol, și do sol de jos. Reține cum arată pauzele, simbolurile lor, legatul de durată, exercițiul ritmic pe care l-am făcut, exemplu muzical, exercițiul numărul 2 studiază și acest mic studiu. Cam atât pentru lecția numărul 2. Ne vedem în curând cu lecția numărul 3. Dacă ai întrebări legate de lecția 1 sau 2, te rog să îmi scrii un e-mail sau pe pagina de Facebook, Lucian Obriș. Te salut!